se face că nu știe și în loc de ajutor privește bazocuritor. L-a interesat congresul, numai el să fie ales. Și așa s-a întâmplat, toată lumea s-a schimbat, numai pe el l-a votat. Trageți roate, mai flăcăi, și sunați din Zurgalăi. În 8 luni de la domnie, bagă țara sărăcie. Am frutat, mai frate, multe, multe miliarde, ca să plătim cu toții și bunicii și nepoții. Te rugăm, măi frățioare, ia-ți valiza și te care. Claus Werner și Iohannis a băgat țara în haos. Țara este în pandemie, nu prea grijulim să știe. El este turistul țării și se pierde în largul zării. În tricou și în bermude a plecat la piramide. Lasă toată țara baltă ca să o facă alții treaba. El nu e mediator pentru țară și popor. Toată lumea l-a vaccinat, el se duce la schiat. Ia sunați din Zurgalăi și strigați cu toții hăi. După cum te-ai laudat, Schengenul nu l-ai băgat. Tot te plimbi mereu prin lume cu banii de la mulțire. Vreme de apoi să dai banii înapoi. Iar acum 30 de zile ai făcut organizare cu PSD la guvernare să te scoată din mocirlă, să nu pici cumva în gârlă. Murături și castraveți, trageți roata, măi băleți! Tovarășul Rareș și Bogdan, în politică-i bostan, a plecat de la jurnale să ajungă un om mai mare și a ajuns la europarlamentare. Țipă parcă-i iau în gura mare că el face, că el drege, dar nimeni nu-l înțelege. De departe, frățioare, n-ai nicio înclinare. N-ai făcut niciun progres, ai mers numai în regres. Îți facem o recomandare să mergeți la reciclare. Trageți roate, măi flăcăi, și strigați cu toții hăi. Scoală Ștefa din mormânt, să vezi ce-i pe acest pământ. Să vezi lumea cum se înclină, că a intrat în țară ciumă. Să vezi oamenii cum mor din cauza guvernatorilor. N-au nici sprijin și ajutor, guvernanții au grijă de osul lor. Murături și castraveți, trageți roate, mai băieți! La Vaslui viața e mai bună, că muncesc toți împreună. În frunte cu domnul Buzată, înflorește mai tot satul. Din Crivești, din Codăieni și din Huș, până în Negrești, viața toată s-a schimbat. Șoselele s-au asfaltat, școlile s-au reparat. Iar spitalele s-au renovat. Cu așa, măi frate, sigur mergem mai departe. Ia roate, măi flăcăi, și strigați cu toții hăi! Vă rugăm, conducători, ca în anii următori, să munciți cu mult curaj, să nu mai fie șomaj. Tot românul să muncească, țara să nu o părăsească. Că așa vine din străbuni, românul nu-i sclav la străini. Adunați-vă, flăcăi, și strigați cu toții hăi! Opriți plugul, măi flăcăi!